Sunt Ane Coțoban și astăzi vă voi arăta cum folosesc eu un pom-pom maker pentru a realiza pom-poms, ciucurei, cum doriți să îi numiți. De obicei eu îi folosesc pentru a-mi decora căciulile și fularele pentru copii. Aceste pom-pomuri le-am cumpărat, pom-pom maker-uri, le-am cumpărat ca set de diferite dimensiuni. Acesta este cel pe care îl folosesc cel mai des pentru că îmi dă o dimensiune potrivită pentru căciulițe. Vom realiza 2 ciucuri pompomi, cum doriți să le spuneți, cu ajutorul aparatului de făcut pompomi. Se pot face și cu carton sau pe mână, dar cel mai uniform și mai frumos se fac cu acest aparat. Se înfășoară firul pe aceste semicercuri ținute împreună. Încercăm să înfășurăm uniform, deci nu înfășurăm întâi mult într-o parte și apoi în cealaltă, ci mergem uniform dintr-o parte în cealaltă. Verificăm să vedem dacă trebuie să mai punem, mai trebuie să trecem de probabil cel puțin de 2 ori. Tăiem firul și facem același lucru și în capătul acesta. Ținem cele 2 semicercuri împreună și punem ață. Verificăm să fie cam de aceeași grosime. Nu vrem să fie mai bombat într-o parte și mai slab, mai puțin. Vrem să fie uniform. Tăiem firul și acum cu forfecuța din capătul acesta tăiem firele . Îl păstrăm închis, nu îl deschidem încă. Tăiem și în partea aceasta. Nu deschidem încă
pom-pom maker-ul. Tăiem un fir destul de lung pentru că va trebui să-l folosim și la cusut pe căciulă. Îl trecem prin această fantă încet, ca să nu deranjăm firele care sunt tăiate deja și strângem cât putem de bine. Odată ne întoarcem, mai trecem de vreo 2-3 ori și strângem, pentru că vrem să fie bine strâns și să nu se desfacă. Acum desfacem, tragem de cele 2 semicercuri încet, dintr-o parte și apoi și din cealaltă parte. Prindem cu ambele mâini și desfacem acest aparat și am făcut un ciucure sau pompom sau cum doriți să-i spuneți. Mai ajustăm, dar e foarte puțin de ajustat la el. Este perfect.